ziua, sunt Flavia Nofal și vă prezint un nou caz realizat din rășina Purple Dance Flexible Partial Denture Resin 3D. Observați, avem un caz cu dinți foarte retentivi din cauza retracției gingivale, neparaleli. Avem o elasticitate destul de accentuată a croșetelor și a protezei, da? Am realizat prinderea dinților, precum observați, nuanța roz mai deschis. Am obținut un degradé frumos al șeilor, folosind această rășină, Jet Set 4. Este o rășină la rece, care se întărește în 4 minute, timp total de polimerizare. Încercăm să inserăm proteza. Cu un singur click, observați, adaptare perfectă, stabilitate, apăs și nu se demobilizează. Croșetele sunt foarte, foarte bine adaptate pe zona de dinte subecuatorială. Proteza este și decupată pentru a nu produce pacientului senzație de vomă și a crește confortul. Pentru comenzi, vă așteptăm la SC Glory General Distribution Timișoara. Vă mulțumesc!